Hello, my dear friends and followers. Another day, another adventure. Today I invite you to join me on a trip to the gold mine in Nelson, Nevada. The Techetica gold mine in Nelson, Nevada, situated in the El Dorado Canyon, was opened in 1861 and is located 29 miles south of Boulder City, Nevada. The word Techetica comes from the Paiutes indigenous tribe language and it means hunger and bread. Over the years, the Techetica mine produced many tons of gold that was transported by steamship to San Francisco via the unregulated then Colorado River. With the outbreak of the Second World War, the most important metal mine in the U.S. became iron, and iron fed the military industry. Thus, gold became less sought after and the Techetica mine was closed and abandoned, along with its mining equipment. 8 years ago, a brave family bought the mine along with all the equipment left behind, and after 3 years of hard work, they cleaned an area where mine tours are held nowadays. Three action movies made by Hollywood were filmed here. We will show you only outside video of the mine and its surroundings because, unfortunately, filming inside the mine was not allowed by the owner. So sit back, get your popcorn ready, and enjoy the video. Bun găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la o excursie interesantă la mina de aur din Nelson, Nevada. Mina de aur Techetica din Nelson, la o distanță de 39 de mile la sud de Boulder City, Nevada, a fost înființată în anul 1861. Cuvântul Techetica provine din limba autohtonă Paiutes și înseamnă foame și pâine. Folosind metoda de cianurare, multe tone de aur au fost extrase, dar la începutul celui de-al doilea război mondial, mina Techetica a fost închisă pentru că industria de război avea mare nevoie de fier și nu de aur. Mina a fost deci închisă, abandonată, împreună cu majoritatea utilajului aparținând acesteia. În urmă cu 8 ani, o familie de temerari a cumpărat terenul minei împreună cu ceea ce a rămas din utilaj. Timp de 3 ani, toată familia a lucrat pentru amenajarea unor galerii și electrificarea acestora pentru a permite publicului să o viziteze în confort. Abia în prezent, acest obiect lucrează în câștig din urma publicului. Tot aici au fost filmate 3 filme de aventuri făcute de Hollywood. Acest film va arăta numai exteriorul și împrejurimile minei de aur Techetica, deoarece filmarea mină, din păcate, nu a fost permisă de proprietar. Așezați-vă deci confortabil cu popcornul în brațe și urmăriți filmul. Vizionare plăcută! Bun găsit, dragi prieteni! Suntem la Nelson. Acest cătun l-ați văzut din mașină. Cătunul se află pe un platou cam cu 1000 de picioare mai la altitudine decât mina în sine. Și vreau să vă spun pe scurt itinerarul aventurii de azi. Deci am plecat de la Boulder City, am ajuns la cătunul Nelson și acum ne-am oprit pe acest platou ca să vă arăt niște lucrări miniere vechi. Nu mă urc până acolo pentru că nu sunt îmbrăcat adecvat și sunt foarte mulți șerpi. Este sezonul, ca să spun așa, reptilian. Aici vedeți niște roci aurifere care sunt ieșite la suprafață, iar în fața noastră vedeți o veche lucrare minieră încă înainte de deschiderea minei de la Nelson. Aici a fost o colonie de indieni care a fost evacuată, relocată, despre care voi vorbi mai târziu. Acest drum ne-a dus de la Boulder City și ne va
Duce jos la mina Nelson, care este cam cu 1000 de picioare la o altitudine mai joasă, cum am mai spus, și de acolo, după ce vizităm lucruri destul de interesante, sper pentru voi, vom merge până la lacul Mojave sau râul Colorado. În continuare doresc să vă arăt o panoramă foarte frumoasă, cel puțin care pe mine mă impresionează foarte mult de câte ori vin aici. Munții aceia albăstrui în spate sunt munții în Arizona. De Arizona ne desparte sigur râul Colorado sau lacul Mojave, iar chiar în centru se vede și se văd și clădirile minei de aur de la Nelson, care este punctul central al excursiei noastre de azi. Ne-am apropiat puțin de mină, până acolo încă mai trebuie să coborâm, să m-am oprit în acest defileu, ca să spun așa, care este de fapt o veche așezare indiană a tribului Paiutes, care atunci când au început lucrările miniere, ei au fost relocați, iar ei, fiind mari patrioți, s-au întors după un timp, numai pentru ca să fie uciși de gloanțele celor care le luaseră locul și care deja construiau și chiar exploatau zăcămintele de aur. Despre crimele și atrocitățile și despre genocidul comis împotriva indienilor de omul alb, ca să spun așa, nu se mai vorbește nimic. Dar trebuie să vă spun că indienii care au rămas au rezervațiile lor și nu o duc rău deloc, pentru că au cazinourile lor unde fac o mulțime de bani și acești bani sunt împărțiți aproape egal între membrii tribului. Deci locuiesc într-un fel de societate socialistă. Munții Auriferi, asta este un torent uscat care atunci când plouă devine chiar foarte periculos și violent. V-am promis că voi spune câteva cuvinte despre flora și fauna acestui semideșert. Avem aproximativ 10 specii de cactuși, avem tufișuri, între care tufișul creozot bush, animale, reptile, gușteri de deșert, crotali foarte periculoși și veninoși, mai multe specii de reptile neveninoase, dintre mamifere capre de munte, coioți, canis latrans, puma concolor, care se numește mountain lion, deci leul munților, avem rozătoare, mici iepuri de deșert, dintre păsări avem vulturi, bufnițe și așa mai departe. Odată intrând în complexul de clădire al minei, vă voi arăta niște mașini din anii 1920-30 și un pic mai noi, dar tot mașini considerate a fi antice, care nu mai au vopsea, care a fost distrusă de razele ultraviolete ale soarelui, dar care sunt în condiție foarte bună, fiind acoperite de un strat de rugină foarte subțire. Avem coroziune foarte mică din cauza umidității de în jur de 7% și, așa cum veți vedea, ele sunt, așa cum am mai spus, în condiții foarte bune. Stratul de rugină le apără de coroziune și ca tare se comportă ca aluminiul acoperit de un strat de oxid. Fiind în magazin, am observat această cântăreață cu doi domni care probabil sunt cu ea. Aici se văd șerpi din frigider, crotali, iar ceea ce n-am observat, fiind foarte concentrat la ceea ce să filmez, este că a fost o ceartă între
proprietar și acești doi bărbați cu cântăreață, care nu am înțeles eu prea bine despre ce era vorba, că nu am fost atent de la început. Vă arăt aici tot felul de lucruri de exponate, piese vechi de la, din mină. Aici avem o expoziție cu tot felul de roci, coliere din diferite minerale, și aici în această sală, în vitrine, avem exponate care nu sunt de vânzare și provin din mine sau sunt minerale destul de prețioase. Am să vă arăt doar așa un tur de orizont, ca să spun așa, ca să vedeți câte lucruri interesante sus pe pereți. De exemplu, avem trofee, avem un cerb lopătar aici și mai spre dreapta va intra în imagine un elan. Un elan românește, iar în engleză se numește moose. Sunt foarte multe lucruri care provin direct din mine, dar majoritatea lucrurilor mai interesante, mai, ca să spun așa, industriale, se află în fața clădirii, așa că nu peste mult eu mă voi întoarce spre ieșire. Avem aici geode, avem poze cu unele filme făcute aici de Hollywood. V-am spus că au fost 3 filme făcute de Hollywood. Aici este biroul geologului, se vede și o balanță, se văd sticle mici cu diferiți reactivi, catalogul lui și alte produse din astea mai, din turcoaz, de exemplu, cele albastre aici, grupul de oameni care se tot ceartă încă cu proprietarul minei, și eu voi ieși după ce vă arăt aceste secțiuni în diferite minerale și care sunt de vânzare: cuarț, calcedonie, opal și așa mai departe. Ne întâlnim afară. Suntem în fața clădirii și vedeți tot fel de utilaje mai grele, mai ușoare din mină pentru prelucrarea materialului, pentru zdrobirea lui și așa mai departe. Iar aici, în mijlocul imaginii, dacă apropiem puțin, veți vedea o pată galbenă, și acest material este de fapt rezultatul mâlurilor de cianurare care s-au depus de-a lungul anilor. Sigur, nu mai este pericol de otrăvire. În orice caz, acest material pe vremea aceea trebuie să facă o catastrofă ecologică, dar în acel timp nimeni nu se ocupa de așa ceva. Acest butoiaș este de fapt nu legat de mină, ci legat de unt. Se făcea unt în acest mic butoiaș, iar acum vedem cântăreața cu cei doi cameramani, unul de la sunet și celălalt de fapt este cameristul. Nu vreau să-i urmăresc prea de aproape. Sunt din California și au avut o dispută destul de înflăcărată înainte de a ieși din magazin. Aceste mașinuțe, cu toate că sunt ruginite, să știți că dacă vreți să vă jucați cu ele, motoarele funcționează perfect. Iar imediat vreau să vă arăt o motocicletă a secolului viitor, foarte interesantă, piesă de rezistență, toată lumea vine, se fotografiază, se așează acolo pe motocicletă. Sigur, niciodată nu a funcționat, este ca un fel de statuie de metal. În aceste case locuiau minierii, puține au fost restaurate, iar mai încolo veți vedea o mașină veche și să vedem dacă ghiciți ce marcă este. Să ne apropiem puțin să vedem ce scrie pe radiator. Da, ați ghicit, într-adevăr, este un Ford. După câte vedeți, vopsea nu mai este, avem doar un strat de rugină protector și în acest fel mașina nu mai ruginește mai departe. În spate se vede o bisericuță care era de fapt biserica minierilor. Iată și o stație de benzină, putem citi Teciaticap
1861, când a fost deschisă mina, iar această mașină este un vehicul pentru prospectări și explorări geologice. Dacă întoarcem puțin camera mai spre dreapta, vom vedea chiar în centru vechiul tank de cianurare, care era făcut ca un butoi foarte, foarte mare, iar pe partea dreaptă intră în imagine un loc pentru picnic cu bănci, cu șemineu sau cu un cuptor, cu grilluri, și aici puteți să vă preparați un lunch sau o amiază, puteți să vă spălați și vasele în aceste două vase de oțel zincat. Încă o dată clădirea principală cu toate exponatele în fața ei, roci, utilaj de mină, și să știți că sunt foarte multe clădiri ca aceasta care conțin multe, multe lucruri din mină foarte interesante, însă eu din păcate nu mai am timp să vă arăt și doar vă mai arăt odată reclamele de pe clădirea principală. Sigur, Coca-Cola inventată de John Pemberton din Atlanta, acel farmacist, este prezentă. Nu intru în amănunte ca să vă povestesc despre istoria Coca-Colei. Proprietarii oferă și excursii cu barcă sau cu canoe pe lacul Mojave. Aici se văd utilaje grele din mină, scoase o moară cu bile chiar în centrul imaginii, și dacă îndreptăm camera spre dreaptă, vedeți un morman, un munte mare de material galben, care tot așa, astea au fost mărurile de cianurare de mult descompuse și nepericuloase. Acest avion a fost aruncat în aer de 3 ori în timpul turnării a 3 filme de aventuri făcute de Hollywood. Nu mai are motoare, este doar pus aici așa ca să atragă lumea. Mai avem încă un avion aparținând marinei militare și care sigur tot așa este devastat. Multe piese lipsesc, are doar o aripă, motorul nu mai există, a fost abuzată de turiști care calcă pe aripă, își mai iau câte o bucată de metal ca amintire, și săracul avion este devastat, dar lăsat aici tot așa ca să atragă turiștii. Am să vă arăt eu mai încolo niște un cimitir de avioane cu astfel de avioane.
Vă arăt acum o galerie a unei mine părăsite, o galerie mică, închisă cu grilaj, așa cum prevede legea, și acum întorc camera spre dreapta să vă arăt munții înconjurători, munți auriferi, așa cum am mai spus, iar pe dreapta imediat va intra în imagine o haldă cu material care a fost scos din mină. Ne aflăm deasupra drumului spre Lake Mojave. Iată că am ajuns în alt canion, mai departe de drumul principal, tot cu munții auriferi în imagine, și acest canion are două mine care vreau să vi le arăt, de fapt numai intrările. Pe dreapta va intra în imagine o gură de mină, un fel de galerie de explorări și prospecțiuni, cred eu, și de care nu mă apropiu prea mult pentru că sunt foarte mulți șerpi și eu nu sunt îmbrăcat adecvat. A doua mină din același canion, de data aceasta inundată, este foarte multă apă, nu se mai poate intra, cu toate că n-a plouat de mult. Vreau să vedeți trestia și plantele care cresc aici și foarte multe musculițe și insecte care stau în jurul apei. Suntem deja în rezervația naturală a lacului Mojave, de unde nu se mai pot colecta nici roci, de fapt nu se poate nici filma cu drona, ceea ce eu am să fac împotriva legii, cu consecințe grave dacă voi fi prins, însă sper să nu se ajungă până acolo. Aici vă arăt canionul, care este destul de interesant, roca auriferă persistă, iar la ora 11 în imagine pata aceea galbenă este de fapt cenușă vulcanică. Pe dreapta se vede un torent uscat, dar să nu credeți voi că aici nu curge apa. Atunci când plouă, plouă foarte rar, dar când plouă, plouă mult, și nefiind vegetație prea mare, sigur că apa nu pătrunde în sol, ci coboară, curge la vale în cantități enorme. Și tot aici, în acest canion, eu am adunat niște bolovani la începutul șederii mele la Boulder City, am fost prins de Rangers și am fost amendat $800, o situație destul de neplăcută și de fapt rușinoasă. Nu am știut că nu puteai să adun nimic de aici din cauza faptului că este o rezervație naturală. Se vede torentul și în continuare, în depărtare, de fapt, dacă vă uitați, vedeți și munții din Arizona. Arizona o desparte de statul nostru, bineînțeles râul Colorado sau lacul Mojave. Nu peste mult mă voi opri ca să vă arăt o priveliște și mai frumoasă cu lacul și în același timp cu niște martori de eroziune care de fapt seamănă cu niște turnulețe și sunt rămășițele unei eroziuni, iar prezența lor dovedește că în această zonă, de când s-au format acești marturi, nu au fost cutremure. În fața voastră marturii de eroziune pe care îi vom vedea și din zborul dronei, lacul Mojave și munții din Arizona. Drona a decolat și ne îndreptăm spre acești marturi de eroziune, turnuleți, așa cum vedeți. Este un material detritic continental cimentat, care pe urmă a fost erodat și au rămas aceste turnulețe, iar dealurile din fața noastră, din centrul imaginii, sunt de fapt niște depozite detritice, care material a fost adus din munți. Aici se vede și torentul uscat, unul dintre cei care prin 1920 și ceva au inundat și au spălat, au ras de pe suprafața pământului un port pe râul Colorado, de unde se încărca aurul în vapoare cu aburi și aurul era dus până la San Francisco. Ridicăm puțin drona să vedeți cât de erodate sunt aceste sedimente și pe urmă voi încerca să vă arăt și munții pe partea dreaptă a imaginii, vom vedea de unde acest material provine.
Munții aceștia mai închiși, mai albăstri la culoare, sunt de fapt munții Eldorado, munți care conțin foarte mult aur și din acești munți a fost spălat acest material de tritic care în fața noastră este deja cimentat și care în urma altor eroziuni, sigur, a dat naștere la aceste turnulețe, cum le spun eu, de fapt, geologic sunt martori de eroziune. Vedeți că și plantele cresc în albii acestui râu sau pe râu sau torent uscat, pentru că totuși mai rămâne umezeală mai multă decât pe dealuri. Ridicăm camera să vă mai arăt încă o dată munții Auriferi, munții Eldorado și mergem spre lacul Mojave. Am ajuns la lacul Mojave, drona a decolat și acum vreau să vedeți această apă minunată, albastră, nepoluată. De fapt, tot râul Colorado este nepoluat pentru că nu trece prin zone industriale. Munții din față sunt, sigur, în Arizona. Granița dintre Arizona și Nevada o constituie lacul Mojave sau râul Colorado. Vreau să vă mai spun de ce se numește lacul Mojave. De fapt, este apa râului Colorado, dar pentru că la vreo 50 de mile sud de la barajul de la Hoover există un alt baraj la Kingman și acest baraj sigur reține apa și râul Colorado devine un lac. Atât am vrut să comentez, restul vă rog să vă uitați că imaginile vorbesc de la sine. Încă un lucru care merită menționat, aici golfulețul acesta care intră în centrul imaginii și am oprit și imaginea, aici a fost acel port care a fost complet ras de pe suprafața solului de apele torențiale amestecate cu nisip, pietriș, bolovani. Aici a fost un port de unde se ducea aurul cu vaporul, cu aburi la sud, ieșind în Oceanul Pacific și urcând spre nord la San Francisco. Admirați! Încă o mică specificare că aceste terenuri pe care le vedeți și cele de la Nelson de la mină până jos aici la râul Colorado a fost locuite de indienii din tribul Paiutes, care au fost relocați undeva și au dispărut. De aceea am și folosit muzică indiană, băștinașă, americană în acest fragment al filmului. Aici se vede drumul care se termină într-un cerc spre centrul imaginii, mergem spre Nelson, iar la stânga coboară un alt drum pe care voi merge și eu pentru ca să vă arăt lacul Mojave din altă perspectivă, mult mai aproape de apă. Audio Jungle.